Dragilor, eroul zilei, eroul sărbătorii nu este, și mă veți înțelege imediat, nu este Asher Daniel, măcar că toți ochii sunt pe el. E în albastru, e superb. Nu el este eroul zilei. Eroul zilei nu e nici măcar Adi, pe care îl cunoaștem, un om extraordinar. Eroul zilei nu este aici în față în mod vizibil, ci eroul zilei este invizibil, dar prezent, și numele lui este Iisus Hristos. El e prezent aici. Și nu doar în trecere, a venit pentru că vrem să ne închinăm lui Iisus Hristos. Dumnezeu merită toată slava, pentru că orice binecuvântare pe care o primim, că îmi place mie să spun, dumneavoastră deja ați memorat asta, poartă semnătura lui Dumnezeu, pentru că eroul zilei este Dumnezeu, Dumnezeu care ne binecuvântează și pune în viața noastră câte un îngeraș cu chip de om. Și dintr-o dată viața se schimbă, chipul se luminează, nu vedeți că zâmbesc mai frumos și ei. Acum eu înțeles că și eu zâmbesc altfel. Mulțumim lui Dumnezeu pentru tot ce ne-a binecuvântat. Avem un Dumnezeu minunat, lăudat să fie numele Lui. Câteva gânduri, 1 Samuel 10, versetul 2, o întrebare pe care ei doi o pun, credeți-mă, în fiecare zi. Și noapte. Ați avut azi noapte întrebarea asta? Bun, 100% ați avut-o. Acum eu dau din casă că știu cum este. Ia ascultați aici. Ce să fac pentru fiul meu? Asta e întrebarea lor în fiecare clip. Ce să fac pentru... Dintr-o dată aude o voce, ridică vocea aceea volumul, se întreabă ce putem să facem pentru Asher Daniel. Și vreau să vă spun că dincolo de tot ce faceți voi, sunteți părinți responsabili și încă ceva, meseria de părinte se învață la locul de muncă, nimeni nu se naște învățat. Credeți-mă, și după ce ai mai mulți copii când vine un nou născut, trebuie să reiei procesul de la capăt, din nou trebuie să înveți procedurile. Ei, vreau să întreb acum și să pun această întrebare dincolo de latura aceasta de zi cu zi, latura spirituală mă interesează. Ce să fac pentru fiul meu? Dăm câteva răspunsuri și ne rugăm imediat. Și primul răspuns, ce să fac pentru fiul meu? 1. Și aici întreabă un tată preocupat de fiul. În primul rând, și toate încep cu litera I și acum ascultați-mă, iubește-l. Iubește-l pe copilul tău. Bun, mi se pare că totul e banal. Dragostea de părinte contează. Iubește-l când e mic. Și acum ascultați-mă bine, părinții care aveți adolescenți, a trecut de 12 ani și când vreți să-l iei în brațe, dintr-o dată simți că te respinge. Dar are 14 ani, e domnișoară, e domnișor și ți se pare că parcă îl scapi din mâini și parcă iei în brațe un cactus. Așa-i, ascultă-mă, iubește-l și când e mic, iubește-l și când e mare, iubește-l și când merită, iubește-l și când nu merită, iubește-l și când e cu minte. Dar iubește-l și când e mai puțin cu minte. N-am zis rău, atenție, vă rog frumos. Nu puneți cuvinte. Și când e mai puțin cu minte. Iubiți-vă copiii, mai ales când vă enervează. Mergea un amin. Nu vă răzbunați, vă rog frumos pe ei, iubiți. Pentru că ei vor trebui să citească în noi iubirea de Dumnezeu. Știți unde văd copiii iubirea lui Dumnezeu în mod clar, concret? Prin noi. Noi suntem expresia iubirii lui Dumnezeu. Și dacă copiii, rezervorul inimilor va fi alimentat de părinte, vor spune, da, Dumnezeu e cu adevărat minunat, că l-am văzut în tata și în mama. 1. Iubește-l pe copil. 2. Inspiră-l pe copil. Ce să fac pentru copil? Inspiră-l. Ce înseamnă asta? Înseamnă că va trebui să mergi înaintea copilului și să fii un model. Oricum copiii toți ne copiază. Și plagiatul la ei e naturalețe, nu e infracțiune. Vreți, nu vreți, copiii vă vor copia. Vă copiază zâmbetul, vă copiază obiceiurile, vă copiază vocabularul, vă copiază valorile. Inspiră-l pe copil și învață-l pe copil calea pe care trebuie să urmeze și când va îmbătrâni, spuneți dumneavoastră, vreau să completați spațiile libere, când va îmbătrâni, nu se va abate. Nu se va abate. Inspiră-l. Arată-i cum se face lucrul acesta. Apoi, după ce îl inspiri și ești model, instruiește-l pe copil. Iubiților, copiii noștri au nevoie să fie instruiți. Și vreau să fac acum
o afirmație, știu că e categorică, dar ascultați-mă bine. Nu școala, da, sunteți atenți toți? Da, să pot să revin? Vă rog frumos. Nu școala, doi, nici măcar biserica nu trebuie să ne educe copiii. Educația copiilor, încă o dată subliniez, nu mântuirea, mântuirea e a lui Dumnezeu. Educarea copiilor e responsabilitatea cui? Nu a școlii. Nu școala pune valori. Mai ales mai nou școala pune nouă valori. Nu strada, nici măcar biserica. Știu că uneori îi împingem în brațele. Biserica trebuie să ne educe. Singurii care pot modela cu adevărat un copil, Dumnezeu prin ei modelează părinți. Vă rog frumos, modelați-vă copiii și educați frumos. Știți că de fapt copiii vă reprezintă pe dumneavoastră? Oriunde sunt, e cartea dumneavoastră de vizită. Modul în care ei vorbesc, modul în care ei se relaționează, modul în care ei se comportă. Copiii sunt cartea de vizită a cui? Nu a bunicilor, a părinților, nici a bisericii. Mă rog ca Domnul să ne binecuvânteze să educăm. Să educăm frumos. Și mai spun un cuvânt și ne rugăm imediat. După ce am spus, iubește-l, 2, inspiră-l, 3, instruiește-l, 4, da? Revenim în direct, 4, implică-l pe copil. Implică-l pe copil. Ce înseamnă? Înseamnă că trebuie să-l iei pe copil exact cum lua Avram pe Isaac și îl implica în închinare. Și când a venit testul Moria, acest preadolescent știa deja ce înseamnă închinare. Când tata mergea la rugăciune, copilul știa să se roage. Copilul avea apetit de rugăciune. Dacă tata și mama se roagă acasă și în biserică, și copilul se va ruga. Dacă tata și mama pun mâna pe Biblie, și copiii vor pune mâna pe Biblie. Dacă tata și mama vorbesc din Scriptură, și copiii vor vorbi din Scriptură. Dacă tata și mama nu fac, nici copiii, n-am auzit replica, nici copiii nu vor face, nu fac. De aceea vă rog frumos din toată inima, implicați pe copii. Implicați în rugăciune, implicați în cuvânt, în închinare, implicați-vă copiii, dar mai întâi implicați-vă dumneavoastră. Și ultimul I cu care închei este insistă. Insistă cu el și pentru el. Dragilor, nu uitați că un copil nu-l putem modela într-o zi. Nu-i din plastilină. Un copil nu-l poți modela la foc automat. Cere timp, cere ani, un proces. Dar ascultați acum ce vă spun. Cele mai mari valori pe care Dumnezeu ni l-a încredințat nu sunt banii. Nu-i casa pe care o ai, mașina, mașinile. Nu-i contul din bancă, nici măcar diploma sau cariera. Doamne, ce carieră, nici măcar abilitățile. Într-adevăr, sunt un om. Vreau să vă spun că cea mai mare comoară pe care Dumnezeu ne-o pune în mână este inima unui copil. Și Dumnezeu ne cere această comoară să o punem pe traiectoria cerului. Va trebui să ne creștem copiii pentru cer. Nu pentru carieră, nu pentru competiția acerbă a lumii în care trăim, ci va trebui să ne creștem copiii pentru Dumnezeu. Va trebui totdeauna să insistăm cu ei. Vor veni momente de rebeliune, vine adolescența, vin valurile teribile adolescentine, furtunile grele prin care trec adolescenții, crizele de identitate. Insistă cu el. Și acum ascultați, când nu mai funcționează, insistă cu el. Insistă pentru el. Și unde insistă un părinte? La cine insistă? La cel care poate face diferență. Tu insisti și nu-ți mai merge. Și când nu mai poți face nimic tu, poate să facă totdeauna Creatorul. Insistă pentru el. Insistă pentru el în mijlocire. Insistă pentru copil în mulțumire. Insistă pentru el. Ne ridicăm acum toți. Aș vrea să facem în această dimineață o rugăciune în X. Da? Ce înseamnă X? Ați înțeles, da? Ascultați. Părinții se vor ruga pentru copiii pe care îi au. Amin? Și pentru copiii bisericii. Copiii prezenți
Tinerii și adolescenții se vor ruga pentru părinți. Amin? Mă, dar încă ceva, și tinerii necăsătoriți. Toți. Bun, pentru părinți. Și vreau să ne rugăm Domnului să binecuvânteze această cetate importantă numită familie. Fiecare familie acestei biserici să fie păzită, protejată de Dumnezeu. Familiile noastre să fie un bastion al prezenței lui Dumnezeu. Și acolo totdeauna să domnească Dumnezeu. Copiii se roagă pentru părinți. Părinții se roagă pentru copii. Și apoi în partea a doua toți ne rugăm pentru familia Dudaș, Adi, Bianca și pentru darul pe care l-au primit, Asher Daniel. Și apoi mulțumim. Amin.